Salutare lume, eu sunt Mario și altele și astăzi facem case opener lume. Jucăm întâi aici, dăm add the case și ne uităm la un video. Da, chiar și pe mine mă plictisește, dar lasă, da. Da, lume, ne-am uitat și da, la open case să vedem și noi ce arme putem câștiga. Eu aș dori să câștigăm niște arme bune. Albă, de-aia, n-asta. 33 de euro, lume! Wow! 33 de euro! Glock-ul, man! Dacă luam Glock era de 300 de euro, 5 euro. Jucam și la Cobblestone câteva. Vedem dacă câștigăm o dată. Jucam de 5 ori. Aici câștigam arma de 7500 de euro. Asta nu mai joc. Ne ducem direct la J-Bot și nu e nimeni. Astea sunt armele mele. No, 50. Am 100% de norocul, uitați aici. 100%. 40%. 30. Aoleu. Băgăm puțin și data care vine a doua oară. Băgăm toate armele cele mai bune. Dar chiar că vă mulțumesc pentru abonații mei. 99 mai aștept doar un singur abonat și fac un intro de 100 de abonați. N-am câștigat, lume. E piano. 2, 3. Una, 3, 4, 5. Avem 60k și da. Asta este ultima rundă, că n-avem bani, nici arme. Dar nimeni nu bagă nimic. Adică Mario câștigă. Dar câștigă armei ca să trebuie. La fel. Am 28 lume la sută. Așa, 3, 20. Pula în gura voastră, treceți ca... Da, lume. Nu te să spui treaba asta? Am pierdut. Acesta a fost tatăl meu, da. Pentru acest video lăsați cât mai multe like-uri. Ne vedem data viitoare. La revedere!